Dacă e vorba de copilaj, să vedeți ce parada portului popular s-a produs cu participarea copiilor și a mămicilor care le-au cusut cămăși tradiționale autentice în cadrul șezătorii Basarabiei. Iute sus la deal fără trăsură, un pas, doi pași, o șuierătură, până la lelea să-i sărut gura, să-i cânt uvertura, că mă taie cu secură. Doar acolo-mi cântă inima, dulce-i gurița, la lelea de la Câmpâlna. Versul, dans, melodie în glas, mijlocul prin inel tras, cu bunul simț și haz.